Totdeauna o fază fixă este jokerul celor care nu reușesc să înscrie din acțiune. Așa s-a întâmplat și în această parte. De cum se întâmplase meciul tur în favoarea celor din Kazakhstan. I-ați văzut pe invitați, Helmut Ducadam, Narcis Ducan și Cristi Giambașu. Și asta este faza golului care duce Sepsi în play-off-ul de Conference League, cel mai înalt nivel european atins până acum de această echipă, care are o creștere constantă, organică, îmi spune, firească în fotbal românesc, Cupa ale României, play-off în mod constant și iată acum la a treia încercare, cred, nu? A treia parcă este în Cupa Europeană, atinge play-off. În prima încercare că ieși în turul 1 sau 2, după aia în turul 3 și după aia în play-off. Perfect. Helmut? Da, în primul rând felicitări Sepsi. Da. Să nu uităm că ei trebuia să câștige această partidă în deplasare. Cum am spus înainte de joc, trebuie să abordeze foarte curajos acest joc. L-au făcut și cred că tactic au câștigat această partidă. Au avut, meciul a fost, mi s-a părut echilibrat. În prima repriză. A doua repriză, cred că Sepsi a fost mai bună. Da, au avut și ca ocazie, și ca ocazie. Da, e adevărat. Ei au forțat puțin. Curios, Actobe mai bună la Sepsi, la Sepsi, la Sfântul Gheorghe. Așa mi s-a părut mai bună, mai atroasă. Mult mai bună, mai, da. Și e adevărat că s-a văzut și un pic mai bine, poate din cauza asta. Ne iertați, dar așa a fost semnalul transmis de acolo. În umila mea opinie, nu era HD. Probabil și la ei a fost presiunea. Presiunea, da, exact. Care... Presiunea atmosferică, cred că. În fine, asta e. Dar Sepsi a meritat această victorie, mai ales că am scris, cred că după al cincilea corner, care a fost într-un interval foarte scurt de timp, un șut foarte bun apărat de portar, exact. A reușit să înscrie după aia cu cap. Da. Și a mai avut șuturi tot pe unul în prima repriză. A avut, iată, asta este statistica. Nu au fost multe șuturi pe poartă, dar au fost multe încercări de a înscrie. Pentru că e destul de echilibrată. Actobe a avut posesia până la urmă, deși parcă în prima repriză au să se Sepsi, din câte țin minte. Așa de tare s-a răsturnat terenul. S-a răsturnat ultimele după marcarea golului. Da, corect, da. N-au mai avut. Cristi? În primul rând, mie mi se pare că Sepsi e o echipă pregătită acum să treacă la nivelul următor. Adică obții rezultate. Mi se pare încă o echipă destul de meschină din punct de vedere a ceea ce oferă în materie de spectacol. Ar putea să ofere chiar mai mult fără să se expună inutil. Adică nu să facă spectacol de dragul spectacolului și să încaseze nu știu câte goluri. Da. Cred că își poate propune și așa ceva. Poate. Pentru că ei au disciplină în joc. Da. Sunt o echipă bine organizată, cu echilibru între compartimente. Dar ea a oferit spectacol în trecut, în campionat. A avut meciuri spectaculoase. Da, când erau cu Bergodi. Aia e, da. Acum cu Ciobotariu obțin rezultate. Mai vrem spectacol, mai greu. Și pentru că sunt... Nici nu cred că poți să ceri spectacol când ești prima oară la nivelul ăsta, ajungi la nivelul ăsta european. Nu spun neapărat aici. Mi se pare în general. Echipă și cu campionat care poate să... Sigur că să, nu să arate și mai bine. Adică să aibă și rezultate și să și arate, să atragă mai mult. Narcis, ce ți-a plăcut la Sepsi, dacă a fost vorba și de noroc, dacă e vorba și de o echipă care, așa cum spune Cristi, începe să capete corp important în... Mie mi-a plăcut că a analizat foarte bine adversarul, pentru că ce dovadă mai bună este aceea că a marcat exact din fază fixă. Spuneam de unde primise gol. Exact. Deci e clar că a îndreptat acest capitol și a fost decisiv. Da. Și eu sunt de acord că este o echipă matură. Capătă forma filozofiei lui Ciobi de a practica fotbalul și nu era deloc, pentru că e un antrenor de succes, foarte echilibrat, știe bine să... Uh-huh. Să scoată maxim din lotul său și este foarte speculativ, ceea ce înseamnă succes în fotbalul actual, mai ales când n-ai mijloacele cluburilor mari. Deci este o echipă care poate să dea un semnal de alarmă și celor care se bat la titlu în acesta, prin stilul ăsta de joc. Da, e vor juca în turul următor cu Bodo Glimt, că se numea, să zic Bodo Glimt totuși, care e o echipă norvegiană importantă, ea a jucat grupe de Europa League în sezonul trecut și a terminat pe 3, ceea ce a dus într-un play-off pentru sferturi de finală, dar acolo a fost învinsă, cred că, de Poznan, dacă nu mă înșel. Pe de altă parte, Farul joacă tot cu o echipă nordică, cu HIK, în fine,
O echipă din Helsinki, echipa Iacopolu, Helsinki din Iacopolu clubii, care înseamnă clubul de fotbal din Helsinki, simplu. Care de asemenea a jucat grupe de Europa League în sezonul trecut. Bun, au jucat și echipe române și sigur că Faro a jucat și cu ele în campionatul nostru și le-am învins. Acum e vorba de altfel de fotbal și e clar că dau Faro sigur dă peste o echipă de la nivel de Floratani. Bă, era și complicat. Era complicat chiar să dai la nivelul ăsta și chiar mai jos european de o echipă atât de slabă, dar acum va avea un adversar într-adevăr puternic. Acum oricine ar spune că e un adversar puternic, îl crede. De la Faro, din punctul ăsta. La FCSB știu că așteptați cu toții să vă întreb despre povestea asta. Dumnezeu, a fost penalti sau nu? Ia zic. Eu zic că a fost. E 1-0 pentru Norșelan. Eu zic că a fost. Adică Pante a pus mâna pe el, l-a răsucit puțin. Dar acum, sigur. Dacă vrem să fim patrioți, spunem că n-a fost. Ba, nu, aici cred că e o chestie, trebuie să fie obiectiv. Eu sunt patriot, zic că n-a fost. Zic. Da, și mie nu mi s-a părut. Da. Narcis, dar de ce nu ți-a părut? Și eu sunt patriot. Că nu mi s-a, dar nu mi s-a părut suficient ca să fie faul ceea ce a făcut Pantea, că a pus o mână pe umărul atacantului. Dacă îl întoarce, dacă reușește în timp acțiune. Dacă se întoarce el, că dacă îi pun mâna așa, Narcis, el nu se întoarce acum. E o mână, din ceea ce am văzut, e o mână așa, nu e așa. E așa mi s-a părut, deci. De trage. Dar de ce să faci asta? De ce să pui mâna în careu? Că e fotbal, nu e tenis. Și e jucător tânăr. Să fie separat de fileu. Atunci... Luați rezultat, 1-0 pentru Norșa. Poate un alt arbitru, care salvează, într-adevăr, un gol făcut. Arbitru nu era penalti. Da, dar e bine să nu îi pui la încercare, în general. Altfel nu mi se pare, că eu mențin părerea. Sigur că nu este FCSB la altitudinea momentului, din păcate. Nu e, nu. Dar, în continuare, mie, danezii mi se par o echipă medie. Medie, punct. Medie, adică o echipă care face posesie, care nu pasează rău, nu extraordinar, nu este Manchester City. E o echipă... Una e Manchester City. E o echipă... Păi nu, apropo de că toată lumea s-a extaziat, vai ce bine pasează, cât de repede, dar ce fac? Da bun, dar asta cu ce ne încălzesc că nu sunt de buni? Ideea e că ne conduc 1-0 și... Păi, nu, dar FCSB... că toată lumea s-a așteptat să fie... Dezastru după prima repriză. Da, bine că poate nu e. Poate să fie, doamne ferește, dezastru la sfârșitul meciului. Bine că nu e, dar cred de ce că nu dăm noi un gol? Dacă ar putea să propună de mai mult fotbal FCSB-ul... A avut două ocazii în prima repriză, FCSB-ul a început foarte bine. Cu pressing-ul ăla sus, a început. Da, bine, dă gol, dă gol. Asta ziceau și ei la început. Când ai ocazia, dă gol. Cum am și șut. Da, nu mai sta să o plimbi pe acolo să... Uite, cu Sepsi am avut... Tot noi, că și noi suntem în cazul Sepsii, au avut această soluție cu faza fixă. Și pentru asta trebuie să presezi, trebuie să creezi ocazii multe. FCSB mi-e teamă că n-a nici prea multe ocazii, nu și-a creat. Și-a creat două importante. E superior. Chiar mie nu se pare că... mie mi se pare chiar că s-au ținut de cuvânt de ceea ce vește abordarea și jocul. Chiar joacă foarte iute. Repet, trebuie să ne uităm. Cine? Norșelan? Da. Mie mi-a plăcut foarte mult, da. Dar bine, mă raportez și la ce buget au, la ce statut au, că bineînțeles că nu poți să te gândești că e Brighton, dar dacă vorbim de echipă, dar mi se pare chiar extraordinar nivelul la care joacă foarte iute, s-au adaptat perfect terenul, că sunt acasă și nu e deloc întâmplare faptul că ne conduc. Da. Da, probabil că da. Au mai avut încoate situații. Dar se joacă pe contre. Așa cum a început jocul. FCSB este totuși o echipă bună de deplasare, o echipă de spațiu și nu e deloc exagerat. Da, să sperăm. Din ceea ce însă se vede este că e o echipă care e presată în continuare. Da. În fir. Încercăm să... Da, asta este. S-au dus în Kazakhstan. Încercăm să luăm reacții totuși de la cei de la Sepsi. Asta încercăm. Greu. Totuși în Kazakhstan. Deși eu... Începem cu domnul Diosic, are telefonul închis, înțeleg, totuși în Kazahstan e rețea. Știu că nu suntem Uniunea Europeană și nu sunt aceleași tarife, da? Merge pe WhatsApp. Da, încercați pe WhatsApp. Bine, acum toate țările să fie Uniunea Europeană. De când vin și cei din Arabia Saudită să joace în Champions League... Nu, asta nu se fie. Tot globul o să fie Uniunea Europeană. Bine ar fi din perspectiva asta. Nu interesează că ei nu sunt interesați de fotbal prea tare. Dar în rest tot globul o să fie Europa, nu mai. Deja... Asta dacă capătă valorile europene, e în regulă, dacă putem. Oh, îl avem pe domnul Diosegi. Felicitări!
Bună seara, bună seara, mulțumesc foarte mult. Nu m-am pregătit cu limba maghiară, cum serios, chiar vreau să vă spun. Cum să spun felicitări în limba maghiară, nu m-am pregătit. Gratulare, ok, foarte gratulare, exact, gratulare. Mulțumesc mult. Gratulare, da, foarte frumos. Excelent, cred că ați avut niște emoții. Meciul a avut ca un roller coaster, a fost așa, ca un mountain bike, când au fost ei, când au fost dumneavoastră. Dar v-a salvat faza fixă care era să vă îngroape în tur, cum e fotbalul ăsta, cum e destinul, nu? Da. Da, da. Care sunt impresiile, care sunt sentimentele? Sentimente, o bucurie de nedescris și chiar trebuie să felicit primul jucător și staful tehnic, fiindcă s-au dăruit 100% și chiar merită totul. Da. Știm acum, eu m-am din stadion și suntem aplaudat, dar a trebuit să vină și poliția și cei de la Antiperu, deci abia am reușit să scăpăm și de aici. Aoleu, așa rău a fost la ieșire? Da, pentru ei că nu au căzut foarte bine că am reușit să câștigăm și să mergem mai departe, dar asta nu e nicio problemă pentru noi. Dar v-au atacat, stați că eu v-au atacat? Nu, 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 aruncau sticle și toate prostiile. Banchile. Dar nu sunt accidentați, sunt oameni loviți, sunt din... Nu e chiar așa de grav, dar a trebuit să stăm vreo 30 de minute și ieșim. Vă urmăresc că și în Bulgaria la fel ați pățit-o. E nervoasă cu oamenii. Dar aici nici măcar n-am avut un cordon, n-am avut nimic, deci am stat în mijlocul galeriei. Aoleu! Da, dar în fine, asta e, nu ne plângem. E bine că am reușit să bucurăm, da. E bine că am reușit să învingem și e mai important lucru și... Da. Ați avut emoții la un moment dat sau ați fost sigur de calificare? Nu, cum să fim sigur? Pentru că Sepsi a arătat mai bine, mi se pare, multe ori decât în meciul tur și Iactobe poate mai jos de asta. Da, dar ultimele 15 a fost presiune, s-a văzut la televizor de presau, dar trebuie să spunem că fundașii au fost excelent. Da, au fost, da. După ce în campionat v-au creat ceva necazuri, acum au fost buni Ninai. Helmut Ducadam vrea să vă întrebe ceva, Iosif. Bună seara, domnule Ducadam. Bună seara, în primul rând felicitări. Am o curiozitate. La dineu oficial, ce s-a băut? Pălincă sau vodka? Pălincă în niciun caz. Deci n-ați adus nimic cu dumneavoastră. Vin, am băut puțin vin. Nu, că Helmut vă întreabă că el a avut numai vodcă, că numai vodcă i-au dat de dimineață de la prânz până seara. Dar eu nu beau tărie și eu n-am băut, dar un pahar de vin. Am înțeles. A spus înainte de returul ăsta, a spus că Bodo Glimt, care într-adevăr s-a calificat și pe care o înfruntați în play-off, e deja în grupe. Acum mai susțineți așa ceva? Numai eu cât n-am auzit că... Înainte să vă calificați, a spus că Bodø Glimt, da, care într-adevăr este în play-off, că a bătut și retur pe Piunic la distanță, e deja în grupe, a spus. Bodø e deja în grupe. Acum vă susțineți discursul? N-am spus sau? Că este în grupe. Eu am zis că este o echipă foarte bună și avem șanse mai puține. Deci el e cu prima șansă. Hai să nu exagerăm, dar ei au... 75%, hai să spunem, noi avem 25%, dar la fotbal se poate întâmpla orice. Mingea e rotundă și mergem cu încredere în Norvegia. Dar prima dată ei trebuie să vină la noi. Domnul Dioseghi, că s-a născut o discuție în România, vreți să vă amânați meciul de campionat dintre cele două manșe de play-off? Nu știu, nu ne-am gândit la asta. Deci în momentul de față este o mare bucurie și nu pot să spun nimic, trebuie să vorbesc cu antrenorul, să vedem. Știți de ce? Pentru că farul ar vrea să amâne, joacă împotriva Universității Craiova, nu etapa asta, cea viitoare, și Craiova, prin vocea doi Rotaru, a spus că refuză această amânare și a dat, și o să și vorbim, poate a dat mai multe motive. Noi asta nu mai știu cu cine jucați acum. La Iași jucați. Noi jucăm cu Herman Stadul luni. Da, și la Iași. Și după aia mergem la Iași, la Poli Iași. Da. Deci... Așa repede, dacă stați o fracțiune secundă, ați fi mai tentat să cereți amânarea sau nu? Nu știu, nu ne-am gândit. Acum ar fi prematur să spun ceva numai așa din
ca să spun ceva. Trebuie să vorbesc cu antrenorul și după aia decidem. Ne spuneți ce primă au jucătorii, dacă au primă de calificare? Nu, deci o să aibă primă, cum să nu, dar trebuie să discut și cu ceilalți conducători, discut cu Atila Otna și cu vicepreședintele Cathy David și împreună stabilim o primă. Ați luat, ați încasat cât? 750.000, dar parcă știam că mai mult un pic, așa au anunțat colegii, dar parcă... Deci dacă acum am intrat în play-off, eu cred că 1.050.000 e totalul. 1.050.000. Bun. Asta știu eu. Da, e foarte bun. Pentru noi un club așa de mic, să spun așa, 1.000.000 e foarte bun. Da. Am și cheltuit foarte mult bani, că charterul a fost aproape 200.000. Da. E. Plecați acum în... Nu, dimineața plecăm. Dimineața la 10 pornim. De sărbătoriți acolo? Nu e vorba de sărbătorii, dar așa a fost charterul. Nu, mă gândesc că sărbătoriți totuși. E cea mai mare performanță europeană. Exact. Păi, dăm un pahar de vin, vă dați seama, dar nu exagerăm. Da. Cine, în afară de apărare, cine v-a plăcut? Cine credeți că ar trebui să joace mai bine ca să vă calificați și în grupe? Acum nu vreau să evidențez un singur jucător. Toți au fost magnifici. Și portarul a scos o minge foarte grea în prima repriză. Deci Nițu i-a fost extraordinar. Toți fundașii au fost foarte buni. Nu vreau să spun... Cred că vă așteptați un pic mai mult de la atacanți. Un pic mai mult vă așteptați. Exact. Așteptam puțin mai mult de la atacanți, dar... Să fim sinceri, Șafranco a fugit cât pentru două meciuri. Deci a luptat ca un taur. Dacă ne uităm pe total, jos pelăria sa lui. Da. Să sperăm că vă tratează bine gazdele dumneavoastră în continuare. Nu sunt chiar așa de supărați cum sunt spectatorii. Și că veți avea parte de o seară liniștită. Felicitări încă o dată. Și sigur, mulțumiri că, uitați, aduceți fotbalul românesc alături de Farul. Care merită și ea de să ne fie și mulțumim. Cu mare plăcere, chiar era timpul să aducem câteva pe și noi, care și chiar suntem mândru și am o întrebare, că vă dați seama aici, n-avem... 1-0, vă spun eu, 1-0 pentru Norcelan, din păcate, din penalti. Da, din păcate. Asta vreau să întreb, că nimeni nu știe nimic, fiindcă Nu joacă rău FCSB, mai e timp, nu joacă rău FCSB, dar a făcut Pantea un penalti discutabil, după unii. Pantea a făcut un penalti și, în fine, l-au transformat fără emoții cei de la Norcean. Dar mai e timp, mai e un pic de timp. Noi. Cum? Sperăm că vin și ei alături de noi și trei echipe calificate în play-off ar fi o seară minunată pentru fotbalul românesc. Ar fi. Felicitări încă o dată și lui Ciobotariu și tuturor celor de acolo. Mulțumim, seară bună!